Salutare, prieteni! Eu sunt Emma și astăzi vom descoperi alte 3 animale care trăiește în pădurile europene. Primul animal pe care îl vom cunoaște este mistrețul, sau îl mai numim porcul sălbatic. Mistrețul este un adevărat locuitor al pădurilor. Îl găsim în pădurile dese din Europa, dar și prin zona de câmpie, munți sau mlăștini. Îi place să se ascundă în desișuri și să se tăvălească prin noroi pentru a se răcori. Mistrețul are un corp masiv, cu picioare scurte și puternice. Blana sa este groasă și aspră, de obicei maronie sau negricioasă. Are colți lungi și ascuțiți care cresc mereu. Îi folosește pentru apărare și săparea solului în căutarea hranei. Mistreții mai bătrâni pot cântări peste 200 de kilograme, iar masculii sunt mai mari decât femeile. Mistreț nu este un porc obișnuit, deși seamănă cu porcul domestic, dar mistrețul este mult mai musculos și mai sălbatic. Are un simț al mirosului foarte bun, poate mirosi de la sute de metri, poate nota foarte bine și chiar traversează râuri. Strămoșul porcului domestic este exact mistrețul sălbatic. Mistrețul este un mare pofticios, mănâncă aproape orice găsește. El mănâncă rădăcini și ciuperci, frunze și ghinde, fructe și castane, viermi, insecte și chiar șerpi. Uneori, dacă este foarte flămând, poate să sape în pământ după mâncare și să facă gropi mari în pădure. Mistreții trăiesc în cete, adică grupuri de femei și pui. Purcelușii mistrețului sunt adorabili, au blănița dungată și stau mereu aproape de mama lor. Masculii sunt mai solitari și se alătură în ceată doar în sezonul de împerechiere. Mistrețul femelă naște primăvara, de obicei între martie și mai. Femela mistreț caută un loc sigur, cuib de frunze și iarbă. Naște de obicei între 4 și 8 pui, dar uneori poate avea și până la 12 purcei. La naștere sunt mici, având doar între 800 de grame și 1,2 kg la naștere. Purceluși se hrănesc cu laptele mamei în primele 2 luni, dar după câteva săptămâni încep să guste și rădăcini, iarbă și fructe. Masculii nu ajută la creșterea puilor, ei trăiesc singuri. Mama mistreț este foarte protectoare, dacă cineva îi amenință purcelușii, ea atacă imediat. Dar ei cresc repede. Au blăniță dungată maro cu dungi galbene, care îi ajută să se camufleze în pădure. După 3-4 luni, dungile dispar și blana lor devine maro. La 6 luni încep să semene tot mai mult cu adulții. Purcelușii pot alerga bine chiar la câteva zile după naștere. Ei pot alerga mai repede decât crezi, până la 50 de kilometri la oră. Cum știm că un mistreț a fost prin pădure? Dacă vezi urme adânci decopite în pământ sau pământ răscolit și gropi mici, coaja copacilor zgâriată. Dacă vezi aceste semne, atunci cu siguranță un mistreț a fost prin zonă sau chiar este chiar pe acolo, cum este mistrețul în istorie și povești. În Roma antică, mistrețul era considerat un simbol al puterii și curajului. Cavalerii medievali vânau mistreți ca să-și dovedească vitejia. Cum credeți, prieteni? Mistrețul azi este prieten sau problemă? În unele zone, mistreții s-au înmulțit mult și intră chiar și în orașe, căutând mâncare în grădini și gunoaie. Oamenii caută metode să-i protejeze, dar și să controleze numărul lor, ca să nu distrugă culturile agricole. Prieteni, voi știți ce să faceți dacă întâlniți un mistreț în cale? Mai întâi trebuie să evităm întâlnirea cu ei. Evită zonele cu sol răscolit, pentru că este încă acolo. Când mergi prin pădure, mergi fără zgomot, chiar dacă îi întâlnești. Nu te apropia, păstrează distanța minim 300 de metri, mai ales dacă vezi pui de mistreț. Mama lor este extrem de protectoare. Dacă sunt deja aproape, îndepărtează-te încet. Fă câțiva pași înapoi fără să-l pierzi din vedere. Nu te întoarce cu spatele și nu fugi. Urcă pe un loc mai înalt. Dacă ești în pădure, poți încerca să urci pe un trunchi de copac căzut sau pe o piatră mai mare, pentru a părea mai mare decât el. Dacă ai un câine, ține-l sub control. Mistreții se pot simți amenințați de câini și pot ataca. Dacă mistrețul aleargă spre tine, fă zgomot puternic, poți striga sau lovi un băț de copac. Uneori, acest lucru îi sperie. Caută un loc sigur, urcă într-un copac, pe o piatră mare sau într-un loc unde mistrețul nu poate ajunge ușor. Sau ascunde-te după un obstacol, un copac gros sau un tufiș des. Asta te poate salva. Prieteni, voi ați văzut vreodată un mistreț? Rămâneți cu mine pentru a cunoaște următorul animal din pădurile noastre.
Salutare, prieteni! Mă bucur că sunteți în continuare cu mine. Continuăm să cunoaștem un alt animal din pădurile noastre. Următorul animal este unul dintre cei mai simpatice și misterioase animale ale pădurii, este bursucul. Bursucul este un adevărat maestru al pădurii. Îl găsim în pădurile de foi oase și mixte, dar și în zona cu dealuri și chiar lângă sate. Ceea ce îl face special este că săpă galerii sub pământ, unde trăiește împreună cu familia sa. Bârlogul său este un adevărat labirint. Poate avea mai multe camere, tuneluri și chiar ieșiri secrete. Bursucul are un corp lung și masiv, cu picioare scurte și puternice. Blana lui este deasă și groasă, având culorile gri pe spate și negru pe picioare. Are o față albă cu două dungi negre. De la nas până la urechi este ca o mască. Ghearele sale sunt foarte puternice și ascuțite, perfecte pentru săpat. Voi știți ce mănâncă bursucul? Bursucul este un mare pofticios și mănâncă aproape orice. El mănâncă viermi și insecte, rădăcini și fructe, ciuperci și semințe, broaște, ouă și mici rozătoare, uneori chiar și miere de albine. Hai să vă spun cum trăiește bursucul. Ziua doarme în bârlogul său subteran, iar noaptea iese să caute mâncare. Ei trăiesc în familii mari, cu mai mulți bursuci care împart împreună bârlogul. Fiecare bârlog poate fi folosit zeci de ani, fiind îngrijit și extins de generații întregi de bursuci. Știi când se nasc puii de bursuc? Bursucii se împerechează vara, dar puii se nasc abia în februarie-martie. Mama bursuc naște între 2 și 5 pui mici, orbi și fără blană. După 3 luni, puii încep să iasă din vizuină și să exploreze pădurea. La 6 luni sunt deja mari și încep să trăiască pe cont propriu. Cum credeți, prieteni? Bursucul este periculos pentru oameni? Nu este periculos. Bursucul nu atacă oamenii decât dacă este provocat sau se simte amenințat, dar de obicei el, în loc să atace, preferă să fugă și să se ascundă în vizuină. Știați că bursucii se sărută atingându-se cu botul. Așa se recunosc între ei. Au o vedere slabă, dar simțul mirosului este extrem de puternic. Pot trăi până la 15 ani în sălbăticie, în captivitate ajung la 20 de ani. În multe țări europene, bursucii sunt protejați de lege, dar în unele regiuni sunt vânați pentru blana lor sau sunt afectați de distrugerea pădurilor. Prieteni, acum știți totul despre bursuc. Dacă ați putea să aveți un bursuc ca prieten, ce nume i-ați da? Rămâneți cu mine pentru a cunoaște următorul animal. Salutare, prieteni! Hai să știm mai mult! Continuăm să cunoaștem animalele din pădurile noastre. Acum vom cunoaște unul dintre cei mai mari și mai puternici animale care trăiesc în pădurile noastre. Acesta este bizonul, mai este numit și zimbru. El este din specia bovinelor. Bizonul este unul din cele mai mari mamiferi terestru din pădurile continentului european și trăiește în păduri dese și luminișuri, unde poate găsi hrană din belșug. În trecut, bizonii erau vânați de cavaleri și regi pentru că erau considerați simboluri ale puterii. În România, zimbrul, o subspecie de bizon, a fost un simbol important în istorie. În trecut, bizonii umblau liberi prin pădurile din întregul continent european. Acum, cei mai mulți trăiesc în rezervații naturale ale pădurii, mai ales în Polonia, Belarusia, România și Ucraina. În România, bizonii pot fi văzuți în munții Carpați, unde au fost reintroduși în sălbăticie. El este un uriaș. Un bizon adult poate cântări între 500 și 900 de kilograme, iar cei mai mari ajung chiar și la o tonă. Cu o înălțime de 2 metri la greabăn, are un corp masiv, cu spatele mai ridicate decât partea din spate. Blana sa este deasă și maronie, iarna blana lui este mai groasă pentru a-l proteja de frig. Capul este mare, cu o frunte lată și 2 coarne scurte și puternice. Are o barbă deasă sub bărbie, care îl face să arate și mai impunător. Știai că bizonii de pe continentul european sunt mai supliți și mai înalți decât rudele lor din America de Nord? Știi ce mănâncă bizonii? Bizonul este un animal erbivor, ceea ce înseamnă că mănâncă doar plante. El mănâncă iarbă și frunze, lăstari de copaci și arbuști. Iarna, când nu găsește altceva de mâncare, mănâncă chiar și coajă de copaci.
Bizonii pot mânca peste 30 de kilograme de vegetație pe zi pentru a avea energie. Uneori, pentru a ajunge la crengi mai înalte, se ridică pe picioarele din spate. Prieteni, voi știți cum trăiesc bizonii? Bizonii trăiesc în turme conduse de o femelă experimentată. Masculii trăiesc singuri sau în grupuri mici și se alătură turmei doar în sezonul de împerechiere. Prieteni, voi știți când se nasc puii de bizon? Hai că vă spun eu, femelele bizon nasc primăvara sau vara, după o sarcină de 9 luni. Un pui de bizon cântărește între 25 și 30 de kilograme la naștere. Puii pot merge la câteva ore după naștere și stau aproape de mama lor pentru protecție. Cum credeți, prieteni? Bizonul este periculos pentru noi oameni? Nu este. Bizonul nu atacă oamenii dacă nu este provocat, dar dacă se simte amenințat, poate alerga cu 50 de kilometri la oră. Cu capul izbește cu putere. Un bizon supărat poate doborî chiar și un copac mic. Cum să știm dacă un bizon a fost prin pădure? Dacă vezi urme mari de copite sau ramuri rupte, cel mai bine se vede după grămăjoare mari de bălegar. Asta înseamnă că un bizon a fost prin zonă. Dacă băligarul este cald, asta înseamnă că mai sunt prin apropiere. Știi cum petrec bizonii timpul? Bizonii sunt foarte activi dimineața și seara când caută hrană, ziua, mai ales vara. Se odihnesc la umbră, ruminând mestecând hrana a doua oară. Uneori se tăvălesc în noroi pentru a se răcori și pentru a scăpa de insecte. Cum ajută bizonii ecosistemul? Bizonii mențin echilibrul pădurilor. Ei rod crengile și vegetația, împiedică păduri să devină prea dense. Urmele lor creează poteci naturale pentru alte animale. Bălegarul lor îmbogățește solul și ajută plantele să crească. Fără bizoni, multe păduri s-ar schimba complet. Dacă vrei să vezi bizoni în sălbăticie, în câteva locuri unde au fost reintroduși, Munții Țarcu sau se mai numesc Munți Carpații, se mai găsesc în Parcul Natural Neamț, Munții Poiana Ruscă, așa că bizonii trăiesc din nou în pădurile noastre. În trecut, zimbrul, bizonul european, trăia și în pădurile din Republica Moldova, dar a dispărut din cauza vânătorii excesive. Știți cum bizonii comunică între ei? Ei folosesc sunete joase, mirosuri și chiar limbajul corpului pentru a-și transmite mesaje. Acum știți totul despre bizoni. Sunt animale puternice, dar și foarte importante pentru echilibrul naturii. Prieteni, voi vreți să vedeți un bizon în realitate. Acum deja știți unde se află. Rămâneți în continuare cu Emma și Tommy pentru a ști mai mult. Nu uita, te rog, să dai like la acest video și abonează-te! Chiar recomandă și prietenilor tăi, pentru că este important pentru mine să știm mai mult. Vă zic pe curând, ne revedem în video următor!